de 85.000 de... Păi normal, pentru că s-a învățat și nimeni nu o să meargă să-i ceară lui ceva. Și nimeni nu o să zică ceva pentru că el ce înveți are bani. Da. Înțelegi? Tu înveți ai bani. Bravo, mă, pui, mă. Bravo. Da. Și... Hai, fugi la mama. Fugi la mama. Până aici ai ajuns, Zuzuleană. Vino cu viteză. Fugi la mama. Dacă la 4 lave, la 4 Fugi, lave, fugi, fugi. da? Hai. Bravo! Da, a făcut sufrageria și acum vine la mine ca în dressing. Bravo! Ce harnic ești! Bravo, băiețel! Bravo! Bravo! Nu, acum merge cu fata. Merge cu fata și a venit de sufragerie până la mine. Uite-mă. E copil mare deja. Ce știi tu? Aolea, ce dezastru e